Al doilea Hokage este unul dintre personajele mele preferate din universul Naruto pentru că este un creator. A creat cele mai puternice și periculoase jutsu și tocmai de aceea unele au fost și interzise. Numele celui de-al doilea Hokage este Tobirama Senju și este fratele mai mic al lui Hashirama. Împreună cu fratele său și clanul Uchiha a fondat satul ascuns între frunze Konoha. Tobirama s-a străduit și pe alocuri a reușit să obțină stabilitatea politică a satului și să implementeze instituțiile care au ajutat la funcționarea optimă a statului, astfel asigurând prosperitatea și continuitatea satului ascuns între frunze. După moartea fratelui său Hashirama, a cărui moarte se presupune că ar fi fost în timpul primului război mondial Shinobi, dar Kishimoto nu a explicat nimic clar, deci a lăsat totul interpretării și problema este că Masashi Kishimoto a venit pentru prima dată cu un răspuns pentru moartea lui Hashirama ca fiind exact cum v-am și spus în timpul primului război mondial Shinobi, la începutul seriei, înainte de a-și imagina vreodată că Hashirama va sumona păduri întregi care puteau elimina echipe de nivel Kage cu ușurință, avea și Sage Mode, golem de lemn, dragoni, o statuie imensă Buddha cu 1000 de mâini, regenerare rapidă, incredibilă, fără să folosească semne de mâini și avea ca și animale de companie toate bestiile cu cozi. Da, le împărțea ăsta de parcă erau pisici domestice. Puteți da un like pisicii mele de pe Instagram dacă vreți, este foarte frumușică, uitați-o aici, foarte drăguțică, nu? Deci da, cam greu să omori un astfel de caracter, un astfel de personaj, la fel ca și Madara, pe care l-a făcut incredibil de puternic și l-a dezvoltat din ce în ce mai mult, fiind foarte greu de ucis. Ca și exemplu, Sasuke l-a tăiat cu sabia pe jumătate și Madara și-a teleportat partea superioară în regiunea Kamui pentru a-și lua al doilea Rinnegan, după care s-a refăcut complet și totuși moartea sa a fost una extrem de penibilă, să-i spunem, l-a penetrat Zetsu din spate. Kishimoto i-a făcut atât de puternici că efectiv nu a știut cum să-i omoare. Scuzați-mă dacă am deviat de la subiect, dar îmi place foarte mult universul Naruto și aș discuta despre asta toată ziua și sunt supărat că aceste două personaje incredibile nu au primit o moarte frumoasă și demnă de zei și nobi. Am vorbit despre Hashirama, primul Hokage, într-un video pe care îl puteți viziona dând click aici. Tobirama s-a născut în perioada statelor războinice și a fost al doilea dintre cei 4 fii ai lui Butsuma Senju. El și frații săi au crescut pe câmpul de luptă purtând un război constant cu clanurile lor rivale, în special cu Uchiha. După moartea fraților lor, Kawarama și mai târziu Itama, Tobirama și fratele său mai mare Hashirama au decis că va trebui implementat un nou sistem Shinobi pentru a pune capăt ciclului morților copiilor, un sistem care ar necesita o alianță între clanurile aflate în luptă. La un moment dat a devenit evident că Hashirama a luat obiceiul de a dispărea în pădure pentru perioade îndelungate și ca atare Tobirama a acceptat misiunea tatălui său de a-l urma pe Hashirama și de a afla ce făcea. Din urmărirea lui Hashirama, Tobirama a descoperit că se întâlnea cu un băiat pe nume Madara, un tânăr Uchiha. După ce Tobirama i-a raportat asta tatălui lor, Butsuma l-a presat pe Hashirama să-l conducă pe Madara într-o ambuscadă care să fie realizată de el și Tobirama. Cu toate acestea, la izbucnirea capcanei au fost întâmpinați de familia lui Madara, care avea planuri similare și în timp ce tații lor se confruntau, Tobirama s-a luptat cu Izuna Uchiha, fratele mai mic al lui Madara. Madara și Hashirama au reușit să negocieze o încetare a focului temporară, permițându-le tuturor să se îndepărteze fără vărsare de sânge. În anii care au urmat, familiile lor vor continua să se ciocnească, Hashirama împotriva lui Madara și Tobirama împotriva lui Izuna. În cele din urmă, Tobirama l-a rănit mortal pe Izuna, care tocmai ce se lăudase că are Sharinganul, în timp ce băiatul nostru tocmai venea cu un jutsu nou care a fost atât de rapid încât Izuna n-a știut ce l-a lovit. Ce înseamnă să te lauzi și să nu fii atent. Hashirama, pe atunci liderul clanului Senju, a încercat să folosească momentul în care Izuna a fost rănit pentru a propune pacea între clanurile lor, dar Madara, la cererea lui Izuna, a refuzat. Refuzul lui Madara însă a devenit din ce în ce mai mult punctul de vedere al minorităților, membrii clanului Uchiha au început să se alăture clanului rival Senju, din ce în ce mai mult. După ce Izuna a cedat rănilor sale, Madara, distrus de durere, a luat o poziție finală împotriva Senju, dar a fost învins. Tobirama a încercat să-l omoare pe Madara pentru a pune capăt în cele din urmă luptelor, dar Hashirama l-a oprit știind că va reînnoi ostilitățile între Senju și Uchiha. Madara s-a oferit să se predea dacă Hashirama se va sinucide sau dacă îl va omorî pe Tobirama. Hashirama a fost de acord să-și ia viața în timp ce se pregătea să se sinucidă cu un kunai.
Da, cu un kunai. Madara n-a fost în stare să-l omoare folosind Susanoo și pe Kurama în același timp, iar de fiecare dată când îl rănea ceva, Hashirama se regenera mai repede decât putea Madara să pronunțe sternocleidomastoidian. Dar totuși, Kishimoto s-a gândit că Hashirama se poate sinucide cu un simplu kunai. Oricum, l-a instruit pe Tobirama în ciuda protestelor sale să nu caute răzbunare. Madara și-a retras în cele din urmă cererea și a acceptat pacea. Senju, Uchiha și toate clanurile afiliate lor s-au reunit pentru a întemeia Konoha, un sat de pace în care copiii nu ar trebui să moară niciodată în luptă. Deși Hashirama era optimist cu privire la viitorul satului, Tobirama a rămas realist cu privire la modul în care acel viitor va fi realizat, știind că nu este suficient doar să aducă pur și simplu toate acele clanuri împreună. El credea că Uchiha, în special Madara, amenința acel viitor. Când Hashirama a vrut să-i dea lui Madara poziția de Hokage, Tobirama l-a forțat să deschidă selecția către un proces democratic mai degrabă decât să numească un lider, ducând în schimb la alegerea lui Hashirama. Tobirama ar continua să funcționeze ca vocea rațiunii pe tot parcursul mandatului lui Hashirama. În timpul primului summit Kage, Hashirama a dorit să dea gratuit fiarele cu coadă ale lui Konoha celorlalte sate nou formate, dar Tobirama a insistat ca satele să plătească pentru animalele cu coadă pe care le-au primit. Sub conducerea lui Hashirama, noul sistem de sate ninja a atins pacea pentru o vreme. În cele din urmă, Tobirama a început să-și antreneze propria echipă formată din 3 oameni: Hiruzen Sarutobi, Homura Mitokado și Koharu Utatane. Cum v-am spus mai sus, el a creat multe jutsu interesante și foarte potente, dar a și interzis câteva dintre acestea, cum ar fi tehnica clonării umbrelor și invocarea, reîncarnarea lumii impure. O să vă spun de ce când le vom analiza într-un videoclip separat. Dar ca să nu vă mai las în aer, când se creează o clonă de umbră, chakra se împarte în două și dacă creezi mai multe, evident chakra se împarte la și mai multe și dacă ești un idiot care nu știe că totuși trebuie să ai o limită când faci clone și începi ca Florin Salam să le faci fără număr, e posibil să și mori din cauza epuizării chakrei. Iar dacă învii morții, vă dați seama și voi de aici unde se poate ajunge. Din păcate, pacea a fost în cele din urmă temporară pentru că Madara l-a provocat pe Hashirama și cei doi au luptat în ceea ce avea să devină Valea Sfârșitului. Când Madara a fost ucis în luptă, Tobirama i-a luat trupul pentru a studia Sharinganul, apoi l-a îngropat într-un mormânt nemarcat. Conflictele vor începe să apară în alte părți ale lumii și în timpul uneia dintre acestea Hashirama va muri. Înainte de moartea sa, el a numit Hokage pe Tobirama și a lăsat instrucțiuni clare pentru a nu maltrata Uchiha, dar ce a făcut Tobirama? Exact, rolul lui Tobirama ca Hokage a inclus ajutarea tranziției shinobilor din Konoha de la valorificarea clanului propriu la valorificarea satului și a tuturor celor din sat. În acest scop, el a creat instituții precum Academia, Ambu și examenele Chunin. Deși în mare măsură au avut succes, suficient pentru ca alte sate să adopte aceleași organizații, Uchiha a rezistat pierderii autonomiei lor. Deja îngrijorat de Uchiha din cauza istoriei sale cu Madara, Tobirama a creat forța militară de poliție Konoha pentru ca Uchiha să funcționeze public cumva, ca semn de încredere, dar în primul rând pentru ca Uchiha să-și poată concentra energiile în ceva benefic. Sincer vorbind, Tobirama nu a fost un om al urii, ci un realist. Cu toate acestea, alții ar ajunge să vadă acest lucru ca pe o modalitate de a marginaliza clanul. La fel ca Hashirama, Tobirama a încercat să creeze relații bune cu celelalte sate. El a planificat o alianță între Konoha și Kumogakure, dar în timpul unei ceremonii oficiale, el și al doilea Raikage au fost atacați de frații Gold și Silver, adică de Kinkaku și Ginkaku, dar a reușit să scape cu greu. În timpul primului război mondial Shinobi, echipa Tobirama, precum și Danzo Shimura, Torifu Akimichi și Kagami Uchiha s-au trezit înconjurați de forța Kinkaku a lui Kumogakure. Fără nicio cale de a scăpa cu toții, Tobirama s-a oferit voluntar să-i distragă pe inamici în locul lui Hiruzen. Înainte să plece, el a numit Hokage pe Hiruzen, apoi și-a găsit sfârșitul pentru că Kinkaku și Ginkaku nu erau singuri, se spune că mai aveau încă 20 de shinobi de rang S în echipa lor. Păcat, eu aș fi folosit un Flying Thunder God ca să mă întorc direct în Konoha. Tobirama a fost un om sever care a vorbit fără menajamente despre majoritatea subiectelor. El a avut o abordare pragmatică a vieții, crezând că multe dintre problemele lumii ar putea fi rezolvate prin reguli și legi bine definite. Deși cuvintele sale puteau deveni deseori nepoliticoase sau insensibile, Tobirama însuși era relativ calm și recules, rareori se mânia sau reacționa emoțional. Aceasta i-a permis să acționeze ca un fel de contrapondere pentru idealul fratelui său mai mare, Hashirama. Când Hashirama judeca cu optimismul său puternic, sarcina lui Tobirama era de a media și de a forța o alternativă mai realistă pentru a atinge aceste obiective idealiste. Hashirama a fost de obicei dezamăgit de intervențiile lui Tobirama, dar de obicei a fost de acord fără prea multe proteste. Rarele manifestări de furie ale lui Hashirama în astfel de ocazii au fost suficiente pentru a-l face pe Tobirama să dea înapoi. În ciuda frecvenței cu care trebuia să-și submineze fratele și opinia personală că Hashirama era un idiot, Tobirama îl iubea și îl respecta foarte mult.
Tobirama credea ferm în voința de foc, o filozofie care susținea că toți sătenii din Konoha făceau parte dintr-o familie. Ca Hokage, Tobirama avea responsabilitatea de a proteja acea familie și oricine amenința Konoha era supus furiei sale rare, dar neînfrânate. Și-a modelat propria conducere atât după Hashirama cât și după Madara, încercând să găsească un echilibru între natura indulgentă a lui Hashirama și natura necruțătoare a lui Madara, pentru a proteja satul. Tobirama a dorit ca sătenii să se îndepărteze de tendința de a se gândi doar la clanul lor și în schimb să se gândească la sat ca întreg. Din acest motiv, el a intrat în conflict cu cei din clanul Uchiha destul de des, deoarece el a simțit că prea des își prețuiau propriile dorințe față de cele ale altora. El credea că Madara este cel mai rău exemplu al acestei tendințe. Deși Tobirama spera cu adevărat că forța de poliție militară Konoha îi va ajuta pe Uchiha să se concentreze asupra satului, nu a fost surprins când au luat-o în schimb ca pe un lucru negativ. În ciuda acestei prejudecăți aparente împotriva clanului Uchiha, Tobirama a fost perfect fericit să coopereze cu orice Uchiha care ar putea depăși blestemul Uri. El a citat pe Kagami Uchiha ca prim exemplu a faptului că a depășit blestemul. Deși s-au cunoscut doar pentru o scurtă perioadă de timp, Tobirama și Minato Namikaze, al patrulea Hokage, s-au înțeles superb. Respectul lor reciproc părea întemeiat datorită asemănărilor lor. Amândoi se mișcau și se gândeau repede pe câmpul de luptă, în timp ce personalitățile lor reale erau destul de diferite. Tobirama a fost totuși amuzat de ciudățenile lui Minato, cum ar fi numele sale complicate pentru tehnici, în special nebunia asta, Spiraling Flash Super Round Dance Howl Style 3. Cu fiul lui Minato, Naruto Uzumaki, Tobirama a fost mai frustrat decât oricine altcineva. Naruto nu i s-a adresat politicos și cu onorarii și mai ales pentru că Naruto nu l-a recunoscut ca fiind creatorul anumitor jutsu, cum ar fi tehnica Flying Thunder God, pe care Naruto credea că e creația lui Minato. Tobirama a fost renumit ca unul dintre cei mai puternici nobi din istorie, câștigând laude chiar și de la rivalii săi. A reușit să-l omoare pe Izuna Uchiha, fratele mai mic al lui Madara Uchiha, deși se spunea că sunt egale atât în abilități cât și în putere. Danzo Shimura a declarat că priceperea lui Tobirama a fost de neegalat în timpul pe care l-a ocupat ca Hokage. El a reușit să supraviețuiască unei bătălii cu frații Gold și Silver, un duet înfricoșător care deținea chakra celor 9 cozi și au mânuit cele 4 instrumente prețioase ale eremitului celor 6 căi. În timpul vieții sale, Tobirama a fost considerat cel mai rapid shinobi. El a fost capabil să se miște suficient de repede pentru a acoperi o țintă cu etichete explozive, precum și pentru a le marca pentru ninjutsul său, toate aceste lucruri trecând neobservate. În anime, Tobirama se arată mișcându-se la fel de repede în timp ce se află sub apă. Este adept în taijutsu, capabil să concureze împotriva fostului său student Hiruzen, care este cunoscut pentru stăpânirea sa absolută a tuturor abilităților shinobi. Rezervele sale de chakra erau suficient de mari pentru a putea teleporta simultan 2 utilizatori care foloseau bestiile cu cozi și era suficient de puternic pentru a distruge vizibil locul înconjurător atunci când își elibera chakra. Controlul chakrei sale a fost suficient de avansată pentru a efectua tehnici complexe cu o singură mână. Voința sa a fost de asemenea suficient de puternică pentru a depăși controlul aproape perfect al reîncarnării lumii impure, un jutsu creat chiar de el. Pentru că era un senju, Tobirama era priceput într-o varietate de forme de ninjutsu care includeau shuriken jutsu precum și ninjutsu de barieră. El era priceput cu sabia suficient pentru a se ciocni cu Izuna în mai multe rânduri, iar în anime chiar a fost surprins stăpânind și mânuind sabia zeului tunetului, o sabie cu abilități electrice. De asemenea, el putea crea mai multe clone de umbră pentru a-l ajuta în luptă sau să efectueze acțiuni în timp ce altfel era preocupat. Da, Tobirama era un băiat foarte deștept și își trimitea clona la muncă în biroul Hokage, nu invers cum făcea Naruto. Bacă! Încă din copilărie, Tobirama a fost un ninja senzorial foarte avansat, doar atingând pământul cu degetul putea detecta cu precizie prezența, numărul și localizarea țintelor în zona înconjurătoare. De asemenea, el a simțit persoane aflate în țări îndepărtate, identificând strămoșii unei ținte din semnătura chakrei lor și chiar a putut să identifice locația exactă a unei ținte în timp ce era orbit. În anime, Tobirama s-a arătat capabil să casteze genjutsu pentru a bloca o țintă în întuneric perpetu, pe care nici Hiruzen Sarutobi nu a putut să le elibereze. El a menționat de asemenea că are capacitatea de a-și trimite sufletul pentru a-l ajuta pe Sasuke când era să moară și ar fi făcut-o, dar din păcate a fost imobilizat de receptorii negri ai lui Madara. Tobirama a reușit să utilizeze toate cele 5 transformări de bază ale naturii împreună cu eliberările Yin și Yang. Stăpânirea sa aproape perfectă a eliberării apei i-a permis să creeze cantități mari de apă fără o sursă de apă prezentă, permițându-i să folosească tehnici la nivel înalt de eliberare a apei în orice moment, ceea ce din toate punctele de vedere nu a fost o faptă ușoară. El
El putea să concentreze curenți de mare putere pe care să-i elibereze din gură pentru a trece prin ținte, putea să formeze proiectile în formă de ac pentru a prinde un adversar pe picior greșit, în timp ce ataca punctele lor vitale. De asemenea, el putea crea ziduri de apărare sau dragoni mari de apă pentru a-și ataca adversarul. Din nou, fără o sursă de apă preexistentă. În anime, el ar putea acoperi un întreg câmp de luptă în apă și putea crea niște chestii ca tentaculele pentru a trage țintele în jos și pentru a le înneca. Abilitățile lui Tobirama, cu diverse ninjutsu de spațiu și timp, sunt bine amintite. Folosind tehnica Flying Thunder God, el se putea teleporta instantaneu pe sine și sau alte ținte în orice locație marcată cu sigiliul său. Dacă era nevoie, Tobirama avea abilitatea de a utiliza sigiliul unui alt utilizator, Flying Thunder God, pentru a se teleporta fie pe el însuși, fie pe alții în locații marcate, conectându-și chakra la lor. Conectarea chakrei sale cu altele i-a permis lui Tobirama să monitorizeze un câmp de luptă și să teleporteze individual orice număr de oameni, protejându-i. Folosind o zonă marcată sau aruncând un kunai marcat cu sincronizare precisă, el putea să se deplaseze rapid în jurul unei zone și să lovească în cel mai oportun moment înainte ca adversarul să poată reacționa. Cea mai faimoasă tehnica sa a fost invocarea, reîncarnarea lumii impure care a readus sufletele morților în corpuri nemuritoare cu puteri de regenerare, un jutsu care nu putea fi eliberat dacă omorai pe cel care îl casta. El a inventat etichetele explozive care se înmulțesc reciproc pentru a profita de avantajele naturale ale corpurilor reînviate, folosindu-le în atacuri kamikaze pentru a crea lanțuri de explozii aproape infinite pe o țintă. Tobirama l-a etichetat drept Kinjutsu în speranța că nu va mai fi folosit de nimeni. S-a sugerat că nu a rafinat niciodată pe deplin această tehnică, deoarece nu putea controla decât un număr mic de corpuri reîncarnate simultan, a căror putere era limitată în comparație cu puterea lor din timpul vieții. Foarte inovator, el a conceput o varietate de tehnici originale și la fel de avansate, inclusiv tehnica Flying Thunder God și tehnica Shadow Clone. Tobirama era cunoscut pentru că a lansat atacuri surpriză asupra adversarilor care credeau că au câștigat și și-au lăsat garda jos. Pentru a valorifica fiecare avantaj posibil, el acordă o atenție a fiecărui aspect al unei bătălii, analizând strategiile și tehnicile adversarilor pentru a discerne scopul, mecanica și în cele din urmă punctele slabe ale acestora. Era la fel de cunoscător al abilităților în care nu avea pregătire, fiind capabil să recunoască o broască de pe muntele Miyoboku și senjutsu-ul lor sau diferite tipuri de transformări naturale avansate. Îmi pare rău dacă a durat mai mult clipul ăsta, dar Tobirama este unul dintre personajele mele preferate. Fără el n-am fi cunoscut niciodată tehnica pe care Naruto o spamează non-stop, la fel ca și Minato și Orochimaru. Sunt niște jutsu extrem de puternice cu un impact enorm în universul Naruto și asta ne demonstrează cât de inteligent a fost acest shinobi. Vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați să lăsați un like și subscribe dacă nu ați făcut-o încă și ne auzim în clipul următor. Pa!